Distrec băieților care merg țopăit, așa. Așa mergeți, să moară mama, dacă nu. Ascultați bine că e pentru voi asta. Mama ta nu te-a învățat să mergi. Mergi tap, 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 cine te crezi? Miroși asconx, băiatule. Dar tu mergi ca un iepure. The floor is lava. Așa te miști. Și bărbații bătrâni tu îi piști. N-ai cum să mergi așa urât. Trebuie să recunoaștem creierul tău a coborât. Jos. Jos de tot. Trebuie să recunoaștem, ești netot. Acolo trebuie să te dai cu ceva. Jos la cur, te dai cu pur, că miroase. Ai înțeles? Bun. Ia caietul, notează acum. Ai notat că la cur nu te-ai spălat? Foarte bine, temelele ai împachetat.